Piftie de cocoș sau piftie simplu de făcut, foarte gustoasă, cu puțină grăsime. Dacă nu mai știți ce piftie să faceți anul acesta și nu consumați carne de porc, vă invit să încercați piftia de cocoș. Simplă, delicioasă și ușor de preparat. Ca ingrediente vom avea nevoie de 2 cocoși tăiați în bucăți mai mici, păstârnac, 3 morcovi, o jumătate de țelină și 3 cepe, 5-6 foi de dafin, căței de la 2 căpățâni de usturoi, sare celtică și piper boabe amestec, ambele marca Jamila Cuisine. Vă voi spune de la început că această rețetă nu este una deloc grea, însă necesită puțină răbdare. Voi începe cu carnea, pe care o voi pune într-o oală încăpătoare. Oala mea are 10 litri. Am aici carnea de la 2 cocoși, cu tot cu os și cu piele pentru unele bucăți. Foarte important să aveți suficientă carne și carnea să aibă os. Peste carne voi pune apă rece. Ca să știți și voi câtă să puneți, o voi măsura, așa că voi pune câte 1 litru. În total am pus 5 litri de apă rece peste carne. Voi pune acum foile de dafin. Eu am dafin proaspăt, dar poate fi și uscat. Sare și voi folosi sarea celtică marca Jamila Cuisine. Aceasta este marca mea de condimente, iar condimentele le găsiți pe jamilashop.ro. Este o sare sănătoasă și îmi place să o folosesc la orice fel de preparate. Având granulație mare, este perfectă pentru a fi pusă în timpul preparării. Voi adăuga și boabe de piper și am aici un piper amestec. Nu pun foarte multă sare de la început, ci doar pentru gust, iar la final verific și mai pun sare la nevoie. Voi porni plita la foc mediu și voi aștepta ca apa să înceapă să fiarbă, iar spuma să se formeze la suprafață. Când spuma s-a format la suprafață, o voi înlătura cu grijă și voi continua să spumez și să fierb carnea până când spuma nu se va mai forma deloc. Când spuma nu se mai formează la suprafață, voi acoperi oala cu un capac și voi lăsa piftia să fiarbă foarte bine până când carnea aproape că va cădea de pe os. Legumele le voi pune la final, cam cu jumătate de oră înainte să fie gata carnea. Când carnea este aproape gata, pot adăuga legumele. Voi lăsa din nou piftia să fiarbă pentru aproximativ o jumătate de oră sau până când legumele sunt bine gătite. Carnea este aproape gata, după cum puteți vedea, aproape că se desface de pe os. Legumele sunt bine fierte, așa că le pot scoate. Și priviți ce culoare frumoasă are grăsimea de la cocoș. Asta pentru că sunt păsări de curte și au fost crescuți așa cum trebuie. După ce am scos legumele, voi scoate și carnea, dar vreau să vă arăt cât de bine a fiert. Pur și simplu se desprinde foarte ușor de pe os, iar acest lucru este foarte important pentru o piftie legată. Voi lăsa piftia să se răcorească puțin, iar între timp mă voi ocupa de usturoi. În continuare mă voi ocupa de usturoi, pe care îl voi pune într-un mini robot de bucătărie. Voi adăuga peste el puțină apă și îl voi mărunți cât se poate de fin. Voi turna usturoiul în zeamă și îl voi lăsa la infuzat cât timp mă ocup de carne pentru a o dezosa. Apoi voi strecura această zeamă pentru a fi perfect limpede. Carnea s-a răcit cât de cât, așa că pot să o dezosez și pentru că este foarte bine fiartă, se dezosează foarte ușor. Am grijă să înlătur și zgârciurile și tot ce nu mai îmi place cum arată. Am terminat de dezosat carnea, iar bucățile mai mari le-am rupt sau le-am tăiat în bucăți mai mici pentru a fi toate de mărime egală. Pentru a asambla piftia, am aici zeama pe care am strecurat-o, carnea pe care am dezosat-o, am tăiat 2 dintre morcovi în rondele și am aici și puțin pătrunjel pentru decor. Voi începe cu pătrunjelul, pe care îl voi pune la baza unor tăvi din silicon pentru chec. Pătrunjelul îl pun doar de decor. Voi pune acum câteva rondele de morcov și puneți rondelele de morcov peste pătrunjel pentru a nu se ridica în momentul în care punem zeama, iar apoi puneți câtă carne doriți, mai multă sau mai puțină. Puteți asambla piftia în orice fel de recipiente. Eu folosesc aceste tăvi pentru că sunt mult mai ușor de scos la final, însă puteți folosi orice fel de farfurie, tavă sau bol. După ce am pus carnea, voi umple tăvile cu zeamă. Voi pune acum tăvile la frigider și voi continua să montez piftiile. Voi proceda în același fel, voi pune pătrunjel, rondele de morcov, apoi carne și la final voi pune zeamă până voi umple bolurile.
Le pun și pe ele la frigider pentru cel puțin 6 ore, însă cel mai bine este să stea peste noapte. Piftia de cocoș a stat peste noapte la frigider și cam așa arată. Pentru a o scoate ușor din bol, puneți bolul în apă caldă și lăsați-l cam 5 minute, apoi întoarceți-l cu susul în jos pe platoul de servire. Piftia va ieși foarte ușor din bol și își va păstra forma. După cum puteți vedea, își păstrează foarte bine forma, deși este de cocoș, s-a închegat foarte bine și miroase absolut extraordinar. Aceasta este consistența, este bine usturoiată, are suficientă carne și un gust minunat. Sper din suflet să încercați și voi această rețetă de piftie de cocoș. Este o rețetă simplă, trebuie doar să fierbeți foarte bine carnea și veți avea o piftie minunată de fiecare dată. O puteți servi după cum doriți, nu este nevoie să o scoateți din formă, ci pur și simplu puteți pune formele direct pe masă. Este minunată pentru sărbători, dar și pentru orice altă ocazie specială. Sper din suflet să o încercați și voi și să vă placă. La revedere!